O floare care nu e din Olanda a devenit simbolul ei și a ajuns să coste cât o casă. Și nu este o exagerare. Hai să-ți spun povestea ei. Când vezi câmpurile astea, ai impresia că lalelele au fost mereu parte din Olanda, că aparțin locului și că sunt naturale aici. Dar adevărul e complet diferit. Povestea lalelei începe în Asia Centrală și ajunge să înflorească în Imperiul Otoman, în jurul orașului Istanbul. Acolo laleaua nu era doar o floare, era un simbol al frumuseții, al rafinamentului, ceva aproape spiritual. Era cultivată cu grijă, admirată și chiar celebrată. Și apropo, și astăzi în Istanbul există un cartier numit Laleli, care asta înseamnă cartierul lalelelor. Laleaua nu era doar o floare în Imperiul Otoman, era simbolul puterii, al eleganței și al perfecțiunii divine. Sultanii o iubeau atât de mult încât au creat o adevărată era a lalelelor, unde grădinile deveniseră spectacole de lux și rafinament. Dar cel mai interesant detaliu e că în turcă cuvântul lale are aceleași litere ca și Allah în arabă, iar pentru otomani asta nu era o coincidență. Laleaua devenise un simbol sacru, un semn al armoniei dintre natură, frumusețe și credință. Iar de aici, povestea ei a început să cucerească Europa. Te-ai întrebat vreodată de ce noi spunem lalea, iar aproape toată Europa îi spune tulip? Ei bine, totul a început cu o greșeală de traducere. Europenii au văzut floarea purtată în turbanele otomanilor și au întrebat ce este. Și au înțeles greșit răspunsul. În loc de numele florii, au auzit cuvântul turban. Și așa s-a născut tulip, dintr-o confuzie. În secolul al XVI-lea, un diplomat european fascinat de aceste flori exotice a trimis bulbi înapoi în Europa. Nu pentru profit, nu pentru comerț, ci pur și simplu pentru că erau diferite de orice văzuse până atunci. Și așa au ajuns în cele din urmă în Olanda, în grădina unui botanist celebru pe nume Carolus Clusius, care a început să le cultive ca pe o curiozitate rară. Și asta se întâmpla la sfârșitul secolului al XVI-lea, în orașul Leiden, unde Clusius fonda o grădină botanică. Lalelele, la început, nu erau pentru toată lumea, erau greu de găsit, scumpe, aproape misterioase. Dar lucrurile aveau să se schimbe într-un mod complet neașteptat, pentru că bulbii au fost furați. Și fără să știe, hoții au făcut exact ceea ce avea să transforme lalelele dintr-o raritate într-un fenomen. Dintr-o grădină botanică au ajuns în mâinile unor cultivatori. Apoi în altele și în altele. Și în scurt timp lalelele au început să apară din ce în ce mai des, iar Olanda s-a dovedit locul perfect pentru ele. Solul nisipos, cu drenaj bun și climă blândă, le-au oferit exact condițiile de care aveau nevoie, iar olandezii, deja experimentați în agricultură și comerț, au făcut restul. Și fără ca cineva să-și dea seama, povestea avea să scape de sub control. Mai ales când au apărut acele lalele diferite. Și vorbim de cele pe care le vezi în picturile din acea perioadă, inclusiv în lucrările asociate cu Rembrandt. Cu dungi, cu flăcări de culoare, aproape imposibil de reprodus. Ele erau cele mai dorite, cele mai rare. Și în mod ironic, nu pentru că erau perfecte, ci pentru că erau afectate de un virus care le schimba culoarea într-un mod imprevizibil.
și făcea ca fiecare floare să fie unică. Când ceva devine unic, devine valoros și de aici nu mai este decât un pas până la obsesie, pentru că în momentul în care oamenii încep să creadă că valoarea va continua să crească, nu mai cumpără pentru frumusețe, cumpără pentru profit și de aici începe nebunia. Prețurile cresc rapid, unele varietăți ajung să valoreze cât o casă, iar cea mai faimoasă dintre ele, Semper Augustus, devine aproape un mit, atât de rară, atât de dorită, că prețul ei depășea tot ce era considerat normal. Se tranzacționau bulbi care nici măcar nu existau, promisiuni, contracte, pariuri. Practic, prima bulă economică din istorie. Și în curând totul se oprește. Nimeni nu mai cumpără și prețurile se prăbușesc. Oamenii pierd tot, averi dispar peste noapte și totul pentru niște flori. Sau poate mirajul îmbogățirii rapide? Povestea asta nebună a inspirat cărți și filme. Poate ai auzit de Tulip Fever, un film care folosește exact perioada asta ca fundal. E o poveste de dragoste pe fundul unei obsesii scăpate de sub control. Uite încă una, Laleaua pestriță. Cea care i-a nebunit pe olandeza cu 300 de ani. Și i-a nebunit, nu glumă. Se zice că un marinar ar fi confundat bulbul de lalea cu unul de ceapă și l-a mâncat în sandvișul său cu herring și a fost acuzat de o crimă și a aruncat în închisoare, căci a mâncat valoarea unui bulb suficient să hrănească întreg echipajul timp de un an. Incidentul acesta e și el parte în filmul Febra lalelelor. De ani mai târziu, când febra lalelelor a trecut, olandezii tot nu renunță la ele și, din contră, învață, se adaptează și transformă această pasiune într-o adevărată industrie. Și când ajunge aici, în mijlocul unor câmpuri care parcă nu se mai termină, culori peste culori întinse până la orizont, liniște și un peisaj care pare prea perfect ca să fie real, nu poți să nu te bucuri de acest loc și să-l arăți și altora. Sau să-ți dorești să-l vezi și anul viitor. Și totuși, totul a început cu o floare adusă de departe, o floare pentru care oamenii au plătit averi, au riscat tot și unii chiar au pierdut tot. Iar astăzi a rămas doar frumusețea, sau poate doar partea din poveste pe care alegem noi să o ținem minte? Spune-mi în comentarii, tu ai vrea să vezi câmpurile acestea de lalele cu ochii tăi? Aș putea să-ți spun unde și când să mergi ca să le vezi. Iar dacă povestea asta te-a surprins, dă clipul mai departe. Sunt sigură că mai sunt oameni care nu și-ar imagina că o floare atât de delicată are o poveste extraordinară. Dar partea și mai frumoasă e că povestea Olandei nu se oprește aici. Te invit la următorul video unde poți merge într-un loc care pare și mai ireal. Hithorn, satul fără străzi, unde fiecare casă are propriul podest de lemn și propria barcă. Și crede-mă, după lalelele astea, e locul perfect în care să descoperi Olanda. Dacă vrei să descoperi cu noi și alte locuri ca ăsta, nu rata ce urmează. Abonează-te acum și lasă clopoțelul pornit. Mersi!